Dacă este adevărat că primele impresii ale copilăriei ne modelează întreaga viață, atunci pot spune că am fost un norocos. M-am născut în anul 1868, într-un colț de lume unde pământul era roditor, apele limpezi, iar tradițiile temeinice, într-o familie cu vechime, de boieri moldoveni. Casa părintească din Iași nu era somptuoasă, dar nici lipsită de acea noblețe a locurilor bine rânduite, unde fiecare lucru avea un rost, fiecare om o îndeletnicire. Am crescut sub privirea blândă a mamei mele, Eufrosina Stamatopol, o talentată pianistă, și sub judecata dreaptă a tatălui meu, Gheorghe Racoviță, unul dintre fondatorii Societății Literare Junimea, președintele Tribunalului din Iași, care a intrat în politică ulterior. Deprinzând din vorbele și cărțile lor nu doar învățătura, ci și curiozitatea de a privi mai departe decât zidurile unui oraș sau hotarele unei țări, am avut o copilărie fericită, împărțită între paginile cărților și drumurile prin livezi, între lecțiile severe și jocurile nesfârșite pe malurile Bahluiului. Dacă aveam vreo vină în ochii celor mai vârstnici, era aceea de a pune prea multe întrebări, căci nimic nu mă mulțumea mai puțin decât răspunsurile grăbite, iar lumea, în toată complexitatea ei, părea să ascundă mai multe taine decât voiau să-mi destăinuie dascălii, cu toate că fusesem unul dintre elevii lui Ion Creangă, un dascăl cu totul special pentru acele vremuri. Am ajuns, fără să-mi fi propus, să caut răspunsuri acolo unde alții nu le vedeau, în crăpăturile pietrelor, în structura frunzelor, în ochii păsărilor care mă priveau din copaci. Mă fascina orice creatură care mișuna prin grădini, orice gâză care, deși neînsemnată, avea un rost în marele mecanism al lumii. Tatăl meu obișnuia să spună că mintea trebuie hrănită ca o livadă bine îngrijită, altfel se sălbăticește. Așa am înțeles de vreme că învățătura este o datorie pe care omul o are nu doar față de sine, ci față de cei ce vor veni după el. Nu știam pe atunci că această dorință de a înțelege lumea mă va duce mai departe decât mi-aș fi putut închipui. Când am împlinit vârsta studiilor serioase, am fost trimis la Paris, acel oraș unde toate marile spirite păreau să se adune. Nu am plecat cu inima ușoară, căci mi se părea o nedreptate să fiu smuls din acel colț al lumii mele care îmi era atât de drag. Însă Parisul, cu toate mirajele lui, avea să-mi deschidă orizonturi noi. Am descoperit acolo nu doar rafinamentul intelectual al lumii apusene, ci și o metodă de a gândi, o rigoare în cercetare pe care nu o cunoscusem până atunci. De la primele zile printre francezi, mi-a fost limpede că mintea omului nu trebuie să fie niciodată ostaticul unui singur loc. Studiul științelor naturale mi-a revelat ordinea tainică a vieții. Dacă în copilărie mă uitam cu uimire la o frunză, acum învățam cum este alcătuită, ce rost are în mecanismul naturii și cum se leagă fiecare element al vieții de celălalt. Am deprins disciplina observației, am învățat să mă îndoiesc, să cercetez, să mărturisesc doar ceea ce ochiul și mintea pot dovedi. Anii mei de studiu la Paris au fost marcați de o disciplină riguroasă și de un mediu intelectual stimulant. Inițial, în 1886, am urmat sfatul tatălui meu de a urma facultatea de drept, dar în același timp m-am înscris și la școala de antropologie. Am obținut licența în drept, iar apoi am decis să-mi urmez pasiunea. Am intrat la Facultatea de Științe de la Sorbona, care oferea cursuri structurate, iar eu mi-am concentrat atenția asupra biologiei marine, ghidat de reputatul profesor Henri de la Caisse-Dutier. Cursurile sale despre zoologie marină erau minuțios pregătite, iar lucrările de laborator, desfășurate în condiții moderne pentru acea vreme, mi-au permis să mă familiarizez cu tehnici avansate de cercetare. Mi-am petrecut mare parte din timp la laboratorul Arago, în Bagnols-sur-Mer, unde am studiat nevertebratele marine. Acolo am făcut o serie de scufundări cu un echipament clasic pentru a studia viața subacvatică, iar apoi, sub microscop, am observat în detaliu structura sistemului nervos la diverse specii, analizând mecanismele care le permiteau să interacționeze cu mediul înconjurător. Observațiile mele au fost atent notate și ilustrate în caiete de cercetare, care aveau să-mi fie de folos în redactarea lucrării de doctorat. În afara studiilor, Parisul era un loc de dezbatere intensă. La reuniunile studențești și în cercurile academice, teoria evoluției era adesea contestată de susținătorii fixismului.
Îmi amintesc lungile discuții purtate cu colegii despre selecția naturală și implicațiile acesteia asupra clasificării speciilor. Era o perioadă de efervescență intelectuală, iar eu îmi doream să contribui activ la progresul științei. În 1896 am obținut licența în științe naturale, iar în anul următor mi-am susținut teza de doctorat despre structura și funcționarea sistemului nervos la nevertebrate. Am demonstrat pe baza studiilor mele că anumite structuri neuronale sunt mult mai complexe decât se credea anterior, sugerând că adaptarea la mediu are o influență directă asupra dezvoltării acestora. Această concluzie mi-a întărit convingerea că doar cercetarea directă, pe teren, poate aduce adevărate descoperiri. Spre bucuria mea, această teză mi-a adus recunoaștere imediată printre oamenii de știință ai vremurilor. La finalul studiilor am primit mai multe oferte academice, însă am simțit că viitorul meu nu se află într-o sală de curs. Voiam să explorez, însă încă nu venise momentul. A trebuit să mă întorc la Iași, să-mi încep stagiul militar. Nu am reușit să-l finalizez, totuși. Tocmai înainte de încheiere, francezii au intervenit diplomatic pentru a mă elibera. Urma să se organizeze o expediție în Antarctica, sub numele Belgica, condusă de Adrien de Gerlache. Ce bucurie! Ce mândrie să fiu invitat ca unic naturalist la numai 29 de ani într-o expediție unică. Am știut că aceasta este șansa mea de a pune în practică tot ceea ce învățasem. Am primit dreptul de a fi eliberat și m-am îndreptat spre Belgia. Îmbarcarea pe Belgica, în portul Anvers, pe 19 august 1897, a fost un spectacol pe care mintea mea l-a rememorat mulți ani, adesea cu o stranie nostalgie. Urma să petrecem 2 ani în această aventură. Nava era de o simplitate ce nu permitea iluzii, dar era gata să-și taie drum prin mările neiertătoare ale sudului. Avea 32 de metri în lungime și 6,5 metri în lățime. Echipajul era alcătuit din 19 oameni de o statornicie remarcabilă, care vorbeau 5 limbi străine diferite. Nu doar din belgieni, ci și personalități de o incontestabilă competență. Norvegianul Roald Amundsen, a cărui privire aspră și hotărâtă trăda un caracter de neclintit. Frederick Cook, medicul american, ale cărui maniere elegante contrastau cu asprimea mediului în care urma să lucrăm. Meteorologul polonez Antoine Dobrovolski și geologul Henryk Arctowski, amândoi animați de o curiozitate științifică ce depășea constrângerile obișnuite ale vieții practice. Pentru mine, aceasta nu era doar o călătorie, ci un pact cu necunoscutul și eram hotărât să-l respect. În august 1897, nava Belgica a ridicat ancora din Anvers, sub conducerea capitanului Adrien de Gerlache. Încă din primele săptămâni am fost captivat de complexitatea ecologică a mărilor sudice, unde numeroase specii abisale dezvăluiau adaptări fascinante la un mediu ostil. Observațiile mele asupra comportamentului faunei marine și schimbărilor atmosferice aveau să devină o parte importantă a studiilor ulterioare asupra ecosistemelor antarctice. Prima oprire a avut loc în Rio de Janeiro, la sfârșitul lunii octombrie. Am debarcat și am rămas acolo pentru cercetări, alături de Francisco Moreno, directorul Muzeului de Științe Naturale din La Plata. Am străbătut Brazilia și Argentina împreună, cu unicul scop de a cerceta flora și fauna. Într-un final, după numeroase opriri, am ajuns la Punta Arenas, cel mai sudic oraș al Pământului. Pe coastele ciliene și în strâmtoarea Magellan, am avut ocazia să studiez un mediu complet diferit de cel polar. Am adunat specimene de păsări marine, alge și alte animale, observând cum s-au adaptat la condițiile oceanice sudice. Unul dintre cele mai interesante animale pe care le-am studiat a fost leul de mare sud-american, Otaria flavescens, ale cărui obiceiuri sociale și mod de viață m-au fascinat. Pe uscat, vegetația bogată din Țara de Foc era un contrast puternic față de peisajul rece și pustiu al Antarcticii. Am explorat pădurile de Nothofagus și am observat relația dintre plante și animalele locale. Fiecare detaliu al acestui ecosistem complex mi-a oferit o nouă perspectivă asupra modului în care natura se adaptează la medii dificile. De aici m-am îmbarcat din nou pe Belgica. Expediția a devenit însă un test al limitelor umane. Pe 22 ianuarie 1898, în timp ce ne îndreptam înspre insulele Shetland, am fost surprinși de o groaznică furtună.
Valuri uriașe se înfățișau falnice în fața noastră, apa acoperea puntea și ne stropea fețele înmărmurite. Vizibilitatea era foarte scăzută, dar se puteau vedea iceberguri plutind pe lângă noi, în apele agitate. Atunci, norvegienii Amundsen, Johansen și Vinke și belgianul Dufour s-au mobilizat imediat, încercând să mențină cursul. Vântul se întețea, valurile deveneau din ce în ce mai mari și tot mai multă apă se aduna pe punte. Deodată am auzit un strigăt: "Vinke peste bord!" L-am văzut luptându-se cu apa rece ca gheața, încercând să se salveze, dar nu a avut nicio șansă. Moartea marinarului norvegian Carl August Vinke a fost zguduitoare pentru noi toți. Astfel, capitanul a decis să ne îndreptăm spre sud, unde vântul era favorabil. În februarie 1898, nava noastră a fost prinsă în ghețurile australe. Ne aflam în locuri nemai atinse de om. Ne îndreptam în continuu spre sud, trecând pe lângă insulițe, munți și foarte multă gheață. Singurele vietăți cu care ne întâlneam erau pinguinii, balenele, focile și păsările. Aceasta era prima iernare forțată a unei echipe de cercetători în această regiune și a oricărui om, în general. Eram complet blocați între ghețuri, fără posibilitatea de a înainta sau de a ne întoarce. Ceea ce credeam că este un blocaj scurt, vom depăși ușor, s-a transformat într-o ședere forțată de 13 luni între bucăți uriașe de gheață. Faptul că stăteam pe loc nu era singura noastră problemă. În ciuda construcției solide, Belgica era în pericol. Puteam să fim striviți oricând de ghețurile tăioase. Deși atmosfera era plină de voie bună la bord, cu toții ne străduiam să găsim soluții. Am încercat să sfărâmăm acele sloiuri ce ne înconjurau cu fierăstraie, topoare și chiar dinamită. Pe durata acestei detenții glaciale, am fost martorul unei transformări psihologice și fizice teribile în rândul echipajului. Monotonia unei diete sărace, lipsa luminii soarelui și temperaturile extrem de scăzute și-au pus amprenta asupra noastră. Cei mai norocoși dintre colegii mei au suferit de scorbut, însă au fost și cazuri de suferințe mentale extrem de îngrijorătoare. Eu eram iubit de toți membrii echipajului. Încercam să mențin o atmosferă relaxată, căutând în permanență soluții pentru a ieși cu bine din această teribilă situație. În același timp, mi-am continuat activitatea de documentare și colectare a specimenelor biologice, motivându-mă, spunându-mi că orice descoperire ar putea justifica sacrificiile pe care le înduram. Am examinat cu atenție structurile adaptative ale nevertebratelor marine și ale păsărilor antarctice, încercând să înțeleg modul în care viața poate continua în condiții de frig extrem și întuneric continuu. Mai târziu am reușit să public 60 de volume pe baza materialului strâns în cele 13 luni petrecute pe vasul blocat. Când soarele a început să ne ofere mai multă lumină și căldură, spre sfârșitul lunii iulie 1899, printr-o combinație de perseverență și ingeniozitate tehnică a capitanului nostru, în cele din urmă echipajul a reușit să elibereze Belgica din strânsoarea ghețurilor, dând startul unui lung și epuizant drum spre casă. În momentul în care, după luni de întuneric permanent, am fost martorul primei raze de soare filtrate prin atmosfera înghețată, am resimțit nu doar o ușurare fizică, ci și confirmarea că această experiență extremă a redefinit atât perspectivele științifice asupra ecosistemului antarctic, cât și capacitatea umană de adaptare în condiții extreme. Am pornit spre nord, către țărmurile Americii de Sud. Vederea Pământului după un an de izolare printre ghețuri a fost un moment emoționant pentru toți membrii expediției. Odată ajunși în apele mai calde ale Pacificului de Sud, mi-am reluat cercetările asupra plantelor și animalelor din această regiune. Când am revenit în Antarctica, am făcut mai multe descoperiri importante. Am cartografiat o strâmtoare necunoscută, pe care am numit-o Belgica, în onoarea navei noastre. A fost o mare satisfacție să știu că numele expediției noastre va rămâne pe hărțile Antarcticii. Am numit una dintre insulele descoperite insula Cobălcescu, după geologul român Grigore Cobălcescu, un om de știință care m-a inspirat foarte mult. Am simțit că acest gest era o recunoaștere a contribuției României la științele naturale. De asemenea, am marcat insula Vinke și țara lui Danco pe harta Antarcticii, în memoria celor 2 membri ai echipajului nostru care și-au pierdut viața în această expediție.
Pe lângă descoperirile geografice, am studiat cu mare interes animalele antarcticii. Am observat comportamentul balenelor sudice, Eubalaena australis, și al cașaloților, Physeter macrocephalus, încercând să înțeleg cum migrează și cum interacționează cu mediul lor. Deși vremea era extrem de dificilă, fiecare întâlnire cu aceste mamifere uriașe mi-a oferit informații prețioase despre viața marină din Antarctica. Pinguinii au fost un alt subiect de cercetare important. Am analizat modul în care Pygoscelis adeliae supraviețuiesc în acest climat aspru, observând cum se hrănesc și cum trăiesc în colonii mari. Fiecare zi petrecută printre aceste păsări a fost o lecție despre adaptare și supraviețuire. Cercetările mele asupra animalelor polare au fost bine primite de comunitatea științifică internațională, consolidându-mi reputația ca specialist în biologie polară. Expediția Belgica nu a fost doar o călătorie de explorare, ci și un pas important în înțelegerea Antarcticii. Privind în urmă, știu că fiecare sacrificiu, fiecare noapte friguroasă și fiecare pagină de notițe înghețate au contribuit la o mai bună înțelegere a acestui loc unic. Ceea ce a început ca o aventură s-a transformat într-o misiune științifică care va rămâne un punct de referință în explorarea lumii polare. După întoarcerea din Antarctica, în 1899, am revenit în Europa cu un tezaur de observații și însemnări științifice. Fascinația mea pentru viața polară nu a scăzut, dar mi-am dat seama că adevărata mea menire nu era doar explorarea, ci și aprofundarea cunoașterii lumii naturale. În anul 1900 am fost numit director adjunct al laboratorului Arago de la Bagnols-sur-Mer, în Franța, unde am început să mă dedic studiului vieții marine și treptat lumii subterane. O descoperire care mi-a schimbat traiectoria profesională a fost explorarea faunei cavernicole, un domeniu insuficient cercetat la acea vreme. În 1907 am fondat biospeologia, știința care studiază organismele care trăiesc în peșteri. Această inițiativă a dus la organizarea primelor expediții speologice sistematice și la descoperirea unor specii necunoscute până atunci. În 1920 am revenit în România, unde am devenit profesor la Universitatea din Cluj și am fondat Institutul de Speologie, primul de acest fel din lume. Aici, alături de o echipă de cercetători entuziaști, am continuat să explorez misterele lumii subterane. Peșterile României s-au dovedit a fi o adevărată comoară științifică, iar studiile noastre au fost esențiale pentru înțelegerea adaptării organismelor la mediul lipsit de lumină. Deși știința a fost mereu centrul existenței mele, viața personală a cunoscut și ea momente de împlinire. În anii petrecuți în Franța, am întâlnit-o pe cea care mi-a devenit soție. O femeie de o cultură vastă și de o sensibilitate remarcabilă, care a împărtășit pasiunea mea pentru speologie și care înțelegea importanța cercetărilor noastre. Căsătoria mea cu Hélène Bucar a fost foarte fericită, bazată pe respect reciproc și pe înțelegerea profundă a misiunii mele științifice. Am avut 3 copii, René, Ion și Andrei. În ultimele decenii ale vieții, m-am concentrat pe consolidarea Institutului de Speologie și pe publicarea cercetărilor mele. Am fost onorat cu numeroase distincții academice, iar lucrările mele au rămas referințe esențiale în biologie și speologie. Cu toate acestea, adevărata mea satisfacție nu a venit din recunoașterea oficială, ci din certitudinea că am contribuit la extinderea frontierelor cunoașterii. Privind înapoi, îmi dau seama că fiecare etapă a vieții mele a fost o călătorie, fie pe apele înghețate ale Antarcticii, fie în adâncurile neexplorate ale peșterilor. Ceea ce a început ca o simplă pasiune s-a transformat într-o misiune, una care, sper, va inspira generațiile viitoare să caute, să descopere și să înțeleagă lumea naturală în toată complexitatea ei. Era 1920 și cu toată recunoașterea pe care o adusesem științei românești, trebuia să fac față unei noi etape. Universitatea din Cluj, inaugurată de curând, m-a așteptat să predau. Am adus cu mine oameni valoroși, precum René Janel, un prieten drag din Paris. Ne-am așezat astfel la catedra de biologie, iar de acolo ce realizări mă așteptau. Am pus bazele unui institut unic în lume, Institutul Speologic din Cluj. Era visul meu împlinit să dedic o viață întreagă acestei discipline, pe care o credeam de o importanță capitală pentru înțelegerea lumii naturale.
Nu mă opream aici și nici nu aveam de gând să mă opresc vreodată. Înființarea revistei Biospeologica și a lucrărilor periodice ale Institutului de Speologie mi-au adus un sentiment de împlinire greu de descris în cuvinte. Membrii Academiei Române au fost cei care mi-au recunoscut meritele, iar la 1 iunie 1920 am devenit membru titular al acesteia. A fost o onoare, dar și o răspundere. În acea perioadă am fost numit și președinte al Societății de Zoologie din Franța și am avut prilejul să public lucrări esențiale. Timpul a trecut rapid și în mijlocul tumultului schimbărilor politice din 1940 m-am văzut nevoit să părăsesc Clujul. Dictatul de la Viena îmi adusese un alt fel de provocare, dar am continuat să mă dedic științei cu aceeași pasiune ca și cum nimic nu ar fi putut să mă oprească. La Timișoara am fost primit cu căldură și am continuat să predau, să cercetez, să fac tot ce era necesar pentru a contribui la cercetările altora. Însă bătrânețea și neputințele nu m-au ocolit. În 1947, un accident m-a lăsat cu o claviculă ruptă, iar durerile vechi pe care le-am tot ignorat s-au reaprins cu o forță necruțătoare. M-am străduit să continui, dar trupul meu nu mai voia să mă asculte. Căutând alinare în muncă, am rămas devotat cercetării și învățământului, chiar și în fața inevitabilului sfârșit. La 19 noiembrie 1947, în ciuda tuturor încercărilor, am plecat din această lume. Însă nu regret nimic. Am trăit cu adevărat, iar moștenirea pe care am lăsat-o va rămâne mai departe, prin munca și dedicarea pe care le-am pus în tot ce am realizat. Clujul mă va păstra în amintire pentru totdeauna, ca și cum nu aș fi plecat niciodată.